BetBuilderul zilei la pariuri de marți 3 decembrie. Salutare domnilor! BetBuilderul zilei vine din Germania, cupă de la meciul lui Bayern München cu Bayer Leverkusen, pariu pe care îl vom juca în cadrul casei de pariuri Betano. Pentru cei care nu știu, opțiunea BetBuilder de la Betano ne permite să combinăm până la 10 piețe diferite din același meci într-un singur pariu. Așadar, eu am ales să joc următoarele 3 variante de pariere. Ambele echipe să marcheze, Leverkusen să aibă minim 2 cornere și Leverkusen să nu piardă la o diferență mai mare de 2 goluri și formăm astfel o cotă de 1,91. În acest sezon, Bayern a reușit să marcheze în 17 din cele 18 meciuri jucate, în timp ce Leverkusen a marcat în 18 din cele 20 de partide, ceea ce ne demonstrează că ambele echipe sunt foarte bune pe partea de atac. De asemenea, 5 din ultimele 7 confruntări directe s-au terminat cu gol marcat de ambele echipe. Din punct de vedere al cornerelor, Leverkusen a avut minim 2 cornere în 19 din cele 20 de partide jucate în acest sezon, iar referitor la faptul că Leverkusen cred că nu va pierde la mai mult de 2 goluri, este totuși de înțeles, având în vedere forma bună prin care trece echipa lui Xabi Alonso în ultimul an. Vă invit și pe voi să vă faceți cont la Betano de pe linkul din descriere și să profitați de funcția BetBuilder. Nu uitați de un like și un follow, iar până mâine vă doresc să aveți inspirație și mult succes!